Aș vrea să vorbesc și eu ceva foarte important. Ieri am auzit că s-a modificat niște legi la codul penal. Eu m-am uitat, dar n-am înțeles ce legi. Domnul Traian Băsescu, că dumneavoastră ați vrut. Dumneavoastră aveți 3-4 dosare, domnul Traian Băsescu. Eu nu știu de ce nu v-a dus la pușcărie. Eu nu știu ce dreptate este. Și oameni buni parlamentari care vă bateți să ajungeți unul și câte unul mai în sus, pe bogății, pe bani, pe banii noștri a statului românesc. Eu nu înțeleg de ce n-ați închis-o pe Elena Udrea, dacă sunteți pe dreptate. Pe ăla, Marian Vangheli, cum îl cheamă, din sectorul 5. Pe fratele lui Băsescu, nu știu câți. Toți din Parlament sunteți niște mafioți, niște hoți, care ne-ați vândut țara. Dumnezeu să-l ierte pe Ceaușescu. Domnul Ceaușescu, eu am 39 de ani. La noi era atunci pace, liniște sufletească. Nu ne lipsea nimic. A venit la noi din toate țările. Jumate din țară cred că suntem sclavi, ca filmul Izaura. Și o să fim. Pentru că voi parlamentarii vă bateți să ajungeți mai mare președinte, mai mari. Mai ales ăștia din PNL. Ce spuneați că iese 10-15.000 afară, pe frigul ăla? În ploile alea? Păi vedeți că Dumnezeu a făcut dreptate. Ăștia din PNL care a spurat 40-50.000 de euro din statul românesc. Domnul Victor Ponta, eu nu înțeleg. Ai și, poate și dumneavoastră, un dosar. Mai ales ăștia din PNL. Domnul Iohannis v-a pus lumea președinte, dar nu cred că lumea. Pentru că eu m-am întâlnit cu șoferul lui Ceaușescu în spital, sunt bolnav. Și mi-a spus că în Tulcea și în Vrancea s-a aruncat numai cutii de PSD în foc. Numai de-a lui Victor Ponta, ce a văzut el acolo, așa. PNL-ul a fost Iuda. Eu nu înțeleg. De ce ați aruncat cutiile în gunoi, în foc? De ce sunteți răutăcioși, partidul PNL? De ce, domnul Iohannis, nu sunteți bun? Că sunteți din Germania. De ce nu respectați țara? Dacă dumneavoastră ați vrut să fiți președinte, țara noastră. Știți ce se întâmplă în pușcării, domnul Iohannis? Să te ferească Dumnezeu, domnul Iohannis, să intri în pușcării. Sunt oameni care sunt bolnavi. Eu am făcut pușcărie și nu mi s-a dat o pastilă când am cerut o pastilă. O pastilă de măsea. Alții sunt bolnavi într-un hal nehal. Dacă te duci să ceri la gardiene pastile, te lasă să mori acolo. Nemâncați, nesetați, în pușcărie, unul pe altul. De ce sunteți contra la dușmănie și la ură? De ce nu dați o redozări pentru toată lumea? De ce nu iertați domnul Iohannis, domnul Victor Ponta? Eu te-am crezut credincios. Te-a votat lumea. Eu ba mâna în foc că tu ești ai președinte. Lumea pe tine te-a iubit, dar aici e hoție. Toți din PNL au ars cu cutii, cu toți au ars. Aici nu e dreptate. Domnul Iohannis, dacă ai credință în Dumnezeu și vrei să-ți ajută Dumnezeu, fă o bucurie asupra la pușcăriaș și modifică bine codul penal și dă cu 6 luni măcar la an. Dacă nu vrei să dai amestiere și grațiere, ca să fie Dumnezeu bun cu tine, să-ți ajută Dumnezeu.
Pentru că e mulți în pușcărie care mor pe capete și nemâncați. Și mai ales ăștia de la CEDO. Unde e dreptatea voastră? Că sunteți de la CEDO. Un pachet de biscuiți 100.000. Un șampon 300 și ceva de mii în pușcării. O mâncare care vrei să o mănânce 200 și ceva de mii. Ce viață e asta, oamenii de la CEDO? De ce nu intrați în pușcării să vedeți cât de scump este toate mâncărurile din Cosminații, chiar din pușcărie în penitenciar? De ce nu vă faceți dreptatea să vă uitați cum se chinuie pușcăriașii? Păcat mare! Eu cred în Dumnezeu și mi-e frică de Dumnezeu. Vă rog frumos, duceți-vă în pușcării și vedeți cât de chinuială este în pușcării și ce scumpe sunt toate, orice marfă, mâncare, orice e scumpe și lumea nu are cu ce să ia bani. Și domnul Iohannis, să-ți ajută Dumnezeu, mai ales domnul Victor, parlamentari care vă mâncați între voi. Eu locul la toată lumea ieșeam în stradă și mă băteam ca să vă bagă pe toți la pușcărie, că toți sunteți mafioți. Toți sunteți niște absânt de bani. De ce cu Miercura Neagră? De 2 ani și ceva, Dumnezeu să le pe Ceaușescu, nu s-a dat de ani de când a murit amnestiere ori grațiere. Ce este cu Miercura Neagră că ați ținut-o la cutie? Oameni buni, de ce nu scriți acolo 6 să se facă dreptate? Măcar cu 6 luni la fiecare. Nu să nu mai fie cu 8 ani. Cu 8 luni, pardon, la an. Să fie cu 6 luni la an măcar.